Inima lui bate pentru mii de copii, iar pacienții îl privesc ca pe un înger. Petru Stratulat este medic neonatolog la Centrul Mamei și Copilului din Capitala, iar de mai bine de 40 de ani luptă pentru viața bebelușilor născuți prematur. Astăzi vă prezentăm încă o poveste de excepție din cadrul campaniei Mulțumesc, doctore! Nu putea nici măcar să plângă sau să respire singur. Copilul se născuse cu greutatea de numai 600 de grame. Părinții așteptau un miracol și se pare că au găsit persoana potrivită ca să-l înfăptuiască. Шансы есть. Нам даже один пациент – это уже для нас шанс. Поэтому мы надеемся, что будет все хорошо, что Бог даст здоровье. Medicul Petru Stratulat nu mai știe câți copii a salvat de când lucrează la Centrul Mamei și a Copilului. El este primul doctor din țară care a pus pe hârtie și apoi în practică proiecte de modernizare a unităților medicale din toată țara. Acum se poate mândri cu cea mai modernă secție pentru îngrijirea copiilor născuți prematur. Numai prin proiecte a fost adus aparataș de peste 20 de milioane de dolari. În Institutul Mamei și Copilului avem cât de cât posibilitățile reale de a îngrija acest un copil cu greutăți foarte mică naștere. S-a demonstrat și în cazul a doi gemeni care au venit pe lume cu câteva săptămâni înainte de termen. Deși aveau șanse puține, doctorul Stratulat nu a renunțat și a continuat lupta. Zile întregi a stat de veghe la patul celor doi micuți și efortul lui nu a fost zadarnic. Copiii se simt mult mai bine, spre deosebire de cum s-au născut. Eu văd asta, fără ca să-mi spună medicii. Și vreau să le mulțumesc din suflet medicilor că au făcut în așa fel ca eu să am încredere ca să fie bine și să am acești copilași alături de mine. A vizitat instituții medicale de top din Spania, Danemarca, Elveția, Grecia, dar și Japonia. Așa a ajuns să fie cel mai bun medic neonatolog din țară. El a fost cel care a introdus perinatologia în medicina autohtonă, iar munca lui i-a adus rezultate remarcabile. Dacă în 2008 noi nu puteam îngriji și ca copiii până la 1 kilogram să supraviețuiască, acum în jur la 50% din acești copii supraviețuiesc. Doctorul Stratulat a scris peste 400 de lucrări științifice. El a fost cel care a fondat prima catedră și prima școală de neonatologie din țară, iar timp de 4 decenii a salvat sute de mii de copii. De mic însă își vedea altfel destinul. Se visa aviator. Totuși, la îndemnul părinților, a ales medicina. Am acum care eu i-am scăpat, ei vin cu copiii de acum la mine, dar nu pot uita pe cei care au fost neputincioși. Țin minte care ședem și suntem neputincios în fața lui și luptam 2-3 zile. A luptat și pentru viața unui copil care la naștere avea greutatea de numai 1 kg și 200 de grame. La doar câteva săptămâni, bebelușul are aproximativ 2 kg și în curând va merge acasă. Noi ne-am născut foarte micuți, dar cu ajutorul Domnului, cu ajutorul medicilor, cetișor, mergem înspre bine, ne rugăm ca să fie totul bine, să ne ducem acasă. Petru Stratulat nu se abate niciodată de la crezul său, că fiecare copil trebuie salvat. Același crez nu i-a permis să părăsească țara, în căutarea unor condiții mai bune și a unui salariu mai mare. Îți mulțumesc, doctore! Îți mulțumesc, doctore! Îți mulțumim, doctore!